Străzile noastre nu vor mai fi la fel. Mărcile și modelele pe care le vedem în fiecare zi pe stradă se schimbă dramatic. O fac deja sub ochii noștri. Dieselul se prăbușește, iar noi vom respira în curând mai mulți ani. Tesla în corzi, deși mașinile lor nu au nicio vină, iar chinezii de la BYD debarcă în Europa cu o armată de cai troieni, cum le-am spus eu, acelor Dolphin Surf de la doar 18.000 de euro înainte de rablă. Astăzi vorbim așadar despre una dintre cele mai interesante transformări pe care le-am văzut vreodată în industria auto europeană și de la noi. Și nu e doar despre mașini electrice. E mult mai complex de atât. Înainte să începem, mare atenție, acest material nu este sponsorizat de nimeni în afară de membrii acestui canal de YouTube. E realizat pentru cei care ne susțin cu abonamentele lor lunare și o fac de ani de zile. O poți face și tu, apăsând pe butonul Join sau alătură-te de desubt. Alege să ne susții tu, pentru că ne vom face astăzi din nou prieteni în industria auto. Ce să faci? Adevărul doare, dar cauterizează. Mai ales atunci când vorbim despre o rană deschisă. Așadar, să începem operația. Uite datele din 2025, că unii ne mai uităm și la astfel de rapoarte, ne arată o poveste fascinantă. Piața auto europeană e într-o transformare totală. În aprilie am avut o creștere foarte mică de doar 0,13% față de anul trecut. Dar per total, până în aprilie, suntem cu puțin peste 1% în scădere. Pare ciudat, nu? Păi să vă explic ce se întâmplă de fapt. Și să începem cu motorina, cu dieselul, pentru că aici e o lecție despre cum să nu faci strategie decât dacă îți place să te torturezi cu noxe și reparații incredibil de scumpe la injectoare, pompe și alte nenorociri. Mi se pare în continuare incredibil cum oameni care își permit mașini scumpe încă le mai au pe alea cu motoare despre care știu că vor costa enorm să fie reparate. Iar prețul de revânzare la orice diesel nu are cum să nu se prăbușească. E valabil la toate mărcile. Nu vor fi interzise de tot, nu mâine, dar deja li se pun frâne peste tot, iar oamenii pur și simplu nu mai vor bătaie de cap cu motoarele astea păcătoase. Vai de mama noastră cu toate numele alea, TDI, TDCI, CDI, EDCI, DPF. Orice vine cu litera D, știm cu toții, vine de la dezamăgire, când afli că reparația va costa mai mult decât te așteptai, decepție, când îți spun meseria și că problema e mai complexă decât părea inițial, durere la portofel când vezi factura finală, dramă, întreaga experiență de a afla ce s-a stricat la diesel, dezastru când afli că trebuie schimbat injectorul sau pompa de înaltă presiune. Eu am trecut pe acolo. La final, disperare. Sentimentul ăla când îți dai seama că reparația costă cât jumătate din valoarea mașinii. Iar la sfârșit, deziluzionare. Cuvânt complicat, când realizezi că dieselul economic nu mai pare atât de economic la service. Greu, nu? Multe chestii cu D. Cum am ajuns însă noi aici? Spun noi că și eu am mușcat-o. 4 din mașinile mele de până acum au fost diesel, trebuie să recunosc. Păi în anii 90, după protocolul de la Kyoto, Uniunea Europeană zicea dieselul e verde pentru că produce mai puțin CO2. Adică arzi mai puțin carburant, mai puțină motorină, atunci nu poluezi mai puțin la țeavă cu CO2. Problema? Europenii s-au focusat din momentul ăla doar pe CO2 și au ignorat complet restul de poluanți și felul în care sunt evacuați în aerul din orașe. Dieselul produce mult mai puțin oxizi de azot, faimosul NOx, și particule mai fine chiar decât benzina. Astea îți fac plămânii praf, astm, cancer, tot acămul. În 2012, acum mai bine de 13 ani, OMS a clasificat oficial emisiile de la motorină drept cancerigene. Dar guvernele, hai mă, pe bune, CO2 e mai mic. Ochelari de cal la CO2 ca să nu vezi cum își făceau regenerarea TDI-urile la semafor și cum făceau bani băieții din industrie. Până a venit 2015 și Dieselgate. Volkswagen a fost prins cu defeat devices, adică softurile alea care recunoșteau că mașina era pe tester și reducea artificial emisiile pentru o perioadă scurtă. 11 milioane de mașini în toată lumea. Absolut criminal. Un studiu de la MIT a arătat că mașinile cu motorină vândute în Europa între 2000 și 2015 produceau de până la 16 ori mai multe emisii în realitate decât la teste. Și asta era legal la vremea aia. Aș exagera spunând că morțile din cauza emisiilor Dieselgate ar putea bate anumite lagăre de exterminare. Nu vom ști probabil niciodată, dar viețile noastre, ale tuturor orășenilor, sunt sigur mai scurte azi din cauza acestor noxe. Și nu numai. Aș zice că suntem practic decimați de aceste noxe, iar oamenii chiar au început să se trezească. Cel puțin în Occident, că la noi lucrăm încă la partea aia cu conștiința. În Marea Britanie, spre exemplu, dieselul a căzut de la
48,5% cotă de piață în 2015 la doar 8% în 2023. Acum, în aprilie 2025, în toată Uniunea Europeană, motorina mai reprezintă doar puțin sub 10% din piață, în scădere cu un sfert față de anul trecut. În Franța scăderea este de aproape jumătate, în Italia de o treime. E prăbușirea totală. Și uite că acum vin și standardele ale Euro 7 amânate la nesfârșit la presiunea industriei, apropo, de ani de zile, da? Ultima dată au fost mutate din iulie 2025 anul ăsta pentru anul viitor, în noiembrie. Mai pe românește, ne-au mai furat un an. Limitele de NOx pentru mașini rămân așadar la nivelul Euro 6, adică 60 de mg pe kilometru pentru benzină și 80 de mg mai mari pe kilometru pentru diesel. Dar cu cerințe mai stricte acum pentru particulele fine, plus că testele vor fi cică mai riguroase, incluzând condiții extreme și durabilitatea va fi verificată până la 200.000 de kilometri, cumva ca la ITP-ul de la noi. Apropo, știi că un diesel pierde chiar și jumătate din putere spre 200.000 de kilometri? În plus, multe orașe europene au început să introducă sau planifică să introducă zone cu emisii reduse, care restricționează accesul vehiculelor mai poluante în centru, inclusiv dieselurile mai vechi. De exemplu, Paris vizează să interzică dieselul din centrul orașului până în 2030. Deja au proiecte pilot și schimbarea se simte. Iar Madrid are un plan similar pentru anul ăsta. Dar aceste planuri pot fi ajustate. Orașele acestea au redescoperit aerul curat, mai ales în pandemie. Și le-a plăcut să mai simtă miros și de altceva decât de fum. Amsterdam, de exemplu, aplică deja taxe pentru vehiculele diesel care nu respectă standardele de emisii și cer peste 600 de euro pe an dacă vrei acces în inelul central. Astea cresc și în funcție de greutatea mașinii. Oricât vorbim însă despre poluare și taxe, oamenii vor vota întotdeauna cu buzunarul. Dincolo de opinii și politică, europenii vor vota mai degrabă cu chinezii decât cu americanii în 2025, cel puțin la mașini. Iar asta nu e o opinie. China a devenit cel mai mare exportator de mașini din lume. 5,85 de milioane în 2024, o creștere de peste 19%. Dar uite ceva și mai schibidi, cum zic ăștia mici, importurile UE din China au crescut cu 1591,3% între 2019 și 2024. O creștere de 16 ori, nici în cripto n-am mai văzut 16x decât la meme-uri. Inevitabilul despre care vorbim aici de ani de zile s-a produs. BYD a făcut ceva incredibil în aprilie 2025, având mai mult decât Tesla în Europa. Prima dată de când se întâmplă asta. Nu doar au crescut însă cei de la BYD aici, ci mai ales Tesla au avut o scădere de jumătate față de anul trecut, în timp ce BYD a crescut cu 169% pe segmentul de mașini electrice pure și cu 359% pentru totalul vânzărilor, incluzând și hibridele plug-in. Da, BYD vinde și pe benzină cu baterie. Spre exemplu, un amic de-al meu așteaptă un UDMI. Eu, sincer, habar nu am încă despre ele și nu mă pronunț până nu le conduc, dar trebuie să recunosc că în China am văzut BYD peste tot. Revoluția de acolo e ceva mai avansată, cel puțin la mașini electrice. De ce reușesc chinezii? E simplu. Ei controlează întregul lanț, de la extracția de litiu, 60% din producția mondială, până la mașina finală, pe care o produc cu roboți, nu cu oameni, în proporții care merg spre 100% în anumite fabrici. De ce? Chinezii sunt antrenați pentru concurența teribilă de acasă. În China, mașini electrice costă de 2-3 ori mai puțin decât la export. Anual apar și mor zeci de branduri de care nu vom auzi niciodată. Am mai vorbit despre ele într-un clip separat. Unde sunt încă puțin în urmă, dar inovează rapid, la conducerea autonomă, evident, și softurile de la bord. Recent am condus Dolphin Surf și softul era decent, pentru că BYD nu s-a mai complicat cu idei proprii și a mers pe Android Open Source, AOSP. Important e să fie însă și fiabil, iar asta rămâne de văzut. Revenim totuși în Europa, unde prima barieră a fost deja depășită. Uniunea Europeană a pus tarife pe mașinile chinezești, dar ei s-au adaptat rapid. Au adus mai multe plug-in hybrid care nu au tarife încă. Rezultatul? Plus 546% la plug-in hybridurile chinezești vândute în aprilie. Și BYD zice că hibridele lor plug-in sunt strategia de bază în Europa. Dacă tranziție vor europenii, tranziție să fie prin plug-in. Plus că nu se mulțumesc să exporte. BYD face fabrică în Ungaria. Stellantis cu Leapmotor asamblează în Polonia din kituri prefabricate în afară. Și să nu uităm de Dolphin Surf, lansat în Europa în mai 2025, încă o dată de care cea mai devreme cu prețuri de la 18.000 de euro.
ceea ce este extrem de competitiv pentru orice mașină de oraș, indiferent de motorizare. 18.000 apropo înainte de rablă. Acesta este esențialmente versiunea europeană a celui mai vândut EV BYD din China. Faimosul Seagull, care a vândut peste 55.000 de unități doar într-o lună în aprilie 2025. Dolphin Surf este una dintre cele mai accesibile mașini acum de pe piață și abia apoi e și electrică. Pare imposibil de refuzat. Află de ce din testul meu tot de aici, de pe YouTube, și nu-i fac reclame, pur și simplu un cal troian, e atât de ieftină. Și acum vine bomba. Oare succesul BYD în Europa e făcătura involuntară a lui Elon Musk? Tesla se prăbușește în Europa cu jumătate în aprilie, minus 39% în primele 4 luni de anul ăsta. Asta în timp ce piața de electrice crește totuși cu un sfert în primul trimestru și mai mult de un sfert în aprilie. Nu e că scade așadar piața, dimpotrivă, piața crește. Problema e că marca favorită electrică a europenilor din ultimii ani, Tesla, pierde teren serios. Cât? Fii atent, minus 80% în Suedia, minus 3 sferturi în Olanda, minus 2/3, 67% în Danemarca, Franța, minus 59%, doar Norvegia a mai crescut un pic cu vreo 12%. În Germania, cea mai mare piață auto din Europa, Tesla a pierdut 60% în primele 4 luni. O fi de la AFD-ul ăla susținut de Elon Musk? Eu zic că da. Elon zice că e din cauza schimbărilor liniilor de producție pentru Model Y, dar experții spun că asta nu explică scăderea de 43%. Plus că Model 3 e și el în scădere, deși au stoc suficient și modelul e relativ recent. Nu așteaptă un facelift. Despre problemele de la Tesla se scrie deja prea mult. Dar aș mai adăuga eu doar 2 informații care mie mi se par ciudate fără să fiu expert. Tesla stă cu vreo 10.000 de Cybertruck pe stoc care valorează aproape $1 miliard, dar în Europa nu prea mai găsești să comanzi un Model S sub 100.000 de euro, deși în SUA se vinde de la $75.000. Ba chiar poți lua un Model S de la $68.000 cu rabla aia de la ei. Aș zice că Elon știe că războiul comercial cu UE e departe de final și nu riscă el să stea cu mașinile blocate pe la noi din cauza taxelor vamale. Acum, la fel de adevărat e că Tesla nu mai e singură în ring. Volkswagen a vândut peste 75.000 de mașini electrice în Germania în primele 4 luni din 2025, aproape jumătate din întreaga piață electrică. Skoda a crescut cu 150%, Cupra 261%, Mini 233%. Toată lumea pare că a ajuns din urmă cu ajutorul lui Elon. Mă așteptam ca eficiența legendară despre care tot vorbim însă la Tesla să readucă prețurile mărcii la un nivel competitiv ca să susțină vânzările. Din păcate, Model Y Juniper, modelul nou ăla pe care l-am testat și eu recent, începe de pe la vreo 61.000 de euro. E o creștere semnificativă față de anul trecut. În plus, mașinile Tesla second hand se prăbușesc cu un sfert din valoare. WKO. Mașini noi scumpe, second hand fără valoare. Cine să-și ia Tesla dacă pățește ca la BMW sau la Porsche la revânzare? Știu că a durut asta, dar e la fel și la Audi și la Mercedes. Și la Volkswagen și la Renault sau la Nissan la mâna a doua. Plus că, să fim sinceri, sentimentul anti-Elon își spune cuvântul în toată Europa. Oamenii asociază Tesla cu politica lui Elon, deși nu sunt același lucru. Dar în piețe ca Europa, clienții știu că votează și cu buzunarul și sunt conștienți social, iar asta contează. Nota bene, nu le spune oamenilor niciodată să voteze cu extremiștii dacă vrei să le vinzi mașini electrice sau cam orice în general. Piața europeană e așadar într-un moment de tranziție, iar eu sunt aici să mă bucur că poate scăpăm de obiceiurile alea proaste ale lor, dar și ale noastre. Pentru că cifrele sunt în sfârșit bune. Uite, hibridele au acum aproape 1/3 din cota de piață, 35%, și sunt ca un fel de podea între alea cu combustie, trecutul, și mașinile electrice care sunt viitorul. Înțeleg bine că oamenii vor eficiență, dar nu sunt gata să sară complet la electric. De ce? Eu nu mai cred că autonomia e de vină. Prețurile încă sunt mari, dar mașinile populare bune de 25.000 de euro se vând peste așteptări. Vezi MG, Hyundai Inster, Dacia Spring și de acum BYD Dolphin. Bătălia acolo nu e la marjă însă, ci la volum. Mai sus, la prețul de peste 30.000 de euro, încă mă uit la SH-uri ca prima opțiune, dacă vrei autonomie bună. Dar de la 40.000 de euro în sus, ai de unde alege de la aproape toată lumea. Și o să le mai dau dreptate, dar cu un pic de limită, celor care dau vina pe stațiile de încărcare.
Da, nici infrastructura încă nu e perfectă, nu o să fie niciodată, dar avem tot mai multe stații rapide peste tot și nu am mai văzut cozi pe la ele nicăieri și eu chiar umblu. Dragii mei neprieteni din industrie, pentru constructorii europeni vorbesc acum, mesajul e clar. Electrificați-vă odată rapid și oferiți-ne valoare reală, pentru că vin chinezii și nu se joacă. Pardon, chinezii sunt aici. Pentru politicieni, salutare Victor Negrescu sau Siegfried Mureșan la Parlamentul European. Da, avem sute de mii de români care muncesc în fabrici din industria auto pe orizontală, dar acele fabrici trebuie să livreze pentru o industrie auto competitivă, care să ofere valoare reală. Pentru cei de la București, domnilor președinte, domnul prim-ministru, poate nu mai punem pe fugă companiile alea care vor să producă și aici la noi, că după aia trec iar granița la unguri. Ce, n-ați auzit povestea cu BYD? Au avut discuții și aici, cu ai noștri. La fel și Mercedes. Și nu sunt singuri. Cifrele din toamna acestui an vor fi șocante. Țiriac Auto s-a aliat la noi cu BYD, cu rețeaua lor de service. Dacă nu mă crezi pe mine, crede-l pe Ion Țiriac că știe mai bine unde sunt banii. Un lucru e sigur, industria auto europeană nu va mai fi însă niciodată la fel. Și sincer, e fascinant să urmărești această transformare în timp real. Așa arată revoluția electrică de care vă tot zic. Nu a spus nimeni că va fi ușor, dar eforturile cretine să tot amân revoluția, ba cu clean diesel, tot felul de hibride stricăcioase, norme, euro, alandala și tot felul de bariere birocratice, nu au făcut decât ca orașele noastre să se sufoce în noxe. Noi să murim în medie cu 7 ani prea devreme din cauza poluării, în timp ce patronii unor companii auto din toată Europa au continuat să facă sute de miliarde de pe urma noastră. Așadar, pașii prea mărunți, protejarea unor mărci prea importante ca să fie lăsate ce? Să se lupte corect și mimarea ecologiei ne-au adus aici. Prostia și corupția nu ne-au ocolit nici la nivelul elitelor europene, nu-i așa? Ne mai lăudăm cu istoria, dar viitorul nu știm dacă se mai scrie aici. Revoluția mașinilor electrice o fi început ea prin Europa, acum mai bine de 100 de ani, după care a fost băgată cumva la beci, cu premeditare. Am mai primit însă un brânci de pe la japonezi, vezi succesul Prius din ultimii 20 de ani. A fost cu adevărat însă accelerată, trebuie să recunoaștem, de Tesla în ultimul deceniu. Dar această revoluție cel mai probabil nu va fi înfăptuită de americani și nici de europeni. O să o facă chinezii până la sfârșitul deceniului. Doar un război comercial îi mai poate opri de acum, pentru că noi, europenii, încă ne mai gândim dacă facem 5G pe bune. Fabrici și fără oameni. Și mașini care să se conducă autonom, dar fără fum. Voi ce ziceți? Așteptați să mai ieftinească electricele? Care e următoarea voastră mașină? Sau ați vrea poate puțin ajutor să alegeți? Despre cum mă uit eu la oferte și ce aș alege pe fiecare segment de preț, îți voi explica în curând. Pentru asta trebuie să le mulțumesc celor care mi-au tot scris să fac niște tutoriale de cumpărare de mașini electrice la mâna a doua. Că doar așa mi-am început cariera de pe internet acum vreo 20 de ani cu seria aceea infamă cum aduc o mașină SH din Germania. Atunci mi-am pus în cap samsarii din Târgul Autovit. De vreo 5 ani mi-am pus însă toată industria auto în cap, dar nu cred că mă opresc eu curând. Lasă-mi însă un comentariu mai jos. Sunt tare curios să văd cum gândiți voi pe banii și sănătatea voastră. Că eu îmi bat gura aici despre viață fără fum, de zici că am ajuns Greta Thunberg. Asta era una dintre glume. Să zicem un fel de editorial în formă vorbită. Dacă îți place ce ai văzut, dă un like, un share să vadă și prietenii, un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Le mulțumesc încă o dată membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor lunare. Ei văd aceste clipuri în avans. Vă sunt recunoscător. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!